Iisus într-o grădină ca să vorbești cu Dumnezeu. Și rugăciunea ta sublimă i-ai spus amarul tău cel greu. I-ai spus odată omenirii ce ți-a păsat pe fruntea-ți grea, nelegiuirea și urgia ce-n fiecare om plăcea. I-ai spus că-ți era amar păgarul și cât ai fost de chinuit când mergi de noapte într-o grădină să fii uitat și părăsit. Poporul florilor de acolo, crin galben cum am florit, de sângele de pe obrazul ca purpura s-a înroșit. S-a coborât pe geaua nopții, este grădina cu parfumeri, s-au arătat și vânzătorul și apoi naioane de dureri. Și apoi a început strașa a treia, e noapte înaintată, piața era învinsă, părea că a murit. Natura toată dormea de noapte mângâiată, iar cerul cel albastru cu stele era stropit. Afară din grădină, retras din gloată multă, Iisus se ruga singur cu fața la pământ. Natura în tăcere cuvintele ascultă, sorbindu-i închirozit cuvânt după cuvânt. Din negura tăcerii deodată se ridică stăpâna nopții lună pe cerul înstelat. Doi stropi din ochi se vede cum lui Iisus îi pică, pe care în gravă-i soarbe pământul însetat. Ah, Tată, de se poate departe de la mine, păharul și mă așteaptă, scutește-mă de-al bea. Me groază, și tremur de clipa care vine, dar totuși să se facă în toate voia ta. La cer pătrunde glasul, iar cerul se îngrozește, la hiruvii pe buze cântarea li s-a sâns. Ah, Tată, din înălțime la fiul tău privește, e ceasul greu din urmă, durerea l-a cuprins. În clipa următoare, mulțimea înarmată îl iau, îl duc și leagă la fel ca pe un tâlhar. Greșeala tuturora s-o poartă i-a fost dată. Să cadă greu sub cruța urcată de calvar. Amin.